E greu să te oprești la unul singur. Să știți că am filmat această rețetă la finalul unei zile destul de grele pentru noi și n-a fost deloc complicat, deși sunt mai mulți pași de parcurs. Așa că vă îndemn să aveți și voi curaj și să încercați! Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți din nou cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti un nou desert fără gluten cu ajutorul produselor de la Char. În fiecare zi, multe persoane noi descopere canalul nostru. Dacă ești unul dintre ei și vei urmări rețeta până la capăt, nu uita să apeși butonul de abonare. Apasă acum butonul de like, iar dacă până la sfârșit nu te-am convins, ți-l poți lua înapoi. Sunt mai bine de 7 ani de când am descoperit produsele celor de la Char, cu ajutorul cărora meniul soțului meu care are intoleranțe la gluten este mult mai divers și adaptat nevoilor lui. Surpriza celor de la Nutrient Solution, care sunt distribuitorii produselor Char, continuă și anume oferă un discount de 15% la produsele Char pentru comunitatea noastră. Verificați detaliile în descriere. Eclerele sunt un desert select deosebit de gustos cu care nu ai cum să dai greș. Așa că haideți cu mine să vedeți cum pregătesc eu minunăția de eclere fără gluten. Pentru această rețetă am folosit 190 g făină fără gluten mixul B de la Char, 100 ml lapte, 100 ml apă, 100 g unt cu 80% grăsime, 4 ouă, 20 g zahăr și un praf de sare. Pentru cremă am folosit 750 ml lapte, 150 g zahăr, 75 g amidon de porumb, 6 gălbenușuri, 150 g unt cu 80% grăsime, o păstaie de vanilie, esență de vanilie și un praf de sare. Iar pentru decor, 100 g ciocolată cu 52% cacao și 100 ml frișcă. Mai întâi pregătim crema, pentru că avem nevoie de ea rece și ca să aibă timp să se răcească, începem cu ea. Am aici o păstaie de vanilie pe care o crestăm în două pe lungime și încercăm să radem semințele din interior cu lama unui cuțit. Ia uitați ce frumos! Punem și bețele și semințele într-o olicică. Adăugăm laptele. Și punem la fiert. Lăsăm pe foc până e gata să înceapă să clopotească. Într-un bol punem 4 gălbenușuri, așa că trebuie să separăm ouăle. Peste gălbenușuri adăugăm zahărul și amestecăm foarte bine cu telul până obținem o cremă pufoasă. Vezi ce fain își schimbă culoarea? Se deschide la culoare și începe să devină cremoasă. Când crema aceasta de gălbenușuri s-a deschis la culoare și uitați consistența, adăugăm amidonul și un praf de sare și amestecăm până se omogenizează foarte bine. Laptele cald îl trecem prin sită. Dăm deoparte păstăile de vanilie, iar laptele acesta cald îl punem puțin câte puțin peste crema de gălbenușuri. Punem tot amestecul înapoi în crăticioară și mergem din nou la foc. Punem totul la foc potrivit și amestecăm până se îngroașă. Trebuie să amestecăm continuu ca să nu se lipească. În momentul în care începe să se îngroașe, nu lăsăm mai mult de 2 minute pe foc. Crema cu amidon se gătește mult mai repede decât cea cu făină. Ia uitați, așa trebuie să arate. Oprim focul și lăsăm la răcorit pentru 10 minute. După ce crema s-a răcorit puțin, adăugăm esența de vanilie și untul. Și amestecăm cât să fie și untul topit. Haideți să vedeți cât de frumos arată la final. Punem crema într-un bol curat.
Acoperim toată suprafața cu o folie alimentară și lăsăm la răcit complet. Ca să nu facă crustă, de aceea am acoperit-o pe toată suprafața. Și gata. Cântărim făina. Folosim făina de la Charmixul B pentru pâine, după care, într-o crăticioară, punem apa, laptele, zahărul, un praf de sare și untul. Și mergem la foc. Și cu crăticioara și cu făina. Punem la fiert la foc potrivit până se topește untul. Când începe să fiarbă, tragem crăticioara de pe foc, adăugăm toată făina și amestecăm foarte bine ca să se înglobeze toată făina. După ce am încorporat făina foarte bine, punem din nou la foc, de data aceasta la foc foarte mic, pentru 2 minute aproximativ. Se opărește făina. Punem aluatul într-un bol și lăsăm la răcorit pentru 10 minute. După 10 minute adăugăm ouăle pe rând, unul câte unul, iar după fiecare amestecăm foarte bine. Nu-l adăugăm pe următorul până când nu se încorporează perfect cel de dinainte. Aceasta este consistența finală. Punem totul într-un poș cu duiul în formă de stea. Montăm aici frumos. Strângem bine. Înainte de a ne apuca să le așezăm în tavă, pornim cuptorul la 200 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos. Cu câte o picătură de aluat, fixăm hârtia în colțuri. Și acum formăm eclerele, lăsând spațiu între ele. Aproximativ 12 cm lungime. Cu degetul înmuiat în apă, aplatizăm aceste vârfulețe. Coacem la 200 de grade Celsius pentru 10 minute, după care coborâm focul la 180 de grade și mai coacem pentru 15-20 de minute sau până se rumenesc bine deasupra. Haideți să vedeți cât de frumos au ieșit. Așa arată. După timpul de coacere, la bază, înțepăm de 3 ori cu o scobitoare, pentru ca în felul acesta să iasă aburul și să se usuce foarte bine în interior. După care le punem pe un grătar la răcit complet. La mine coacerea a durat, așa cum v-am spus, 10 minute la 200 de grade Celsius, iar 15 minute la 180 de grade Celsius, la programul cu căldură sus și jos, iar în funcție de cuptorul vostru, poate să difere puțin timpul acesta de coacere. Gata și cea de-a doua tavă. Uite ce frumos au ieșit și în interior. Urmează să le tăiem pentru a le putea umple. Și așezăm căpăcelul și baza, ca să știm fiecare de unde vine. Pentru a putea umple eclerele, trebuie doar să mixăm câteva secunde cremă.
Am aici un poș de unică folosință în care vom pune crema. Punem la fel duiul în formă de stea. Uite ce frumos arată! Și culoarea este superbă. Îi punem frumos căpăcelul, după care este gata pentru glazură. Din această compoziție au ieșit 30 de eclere. În funcție de ce mărime veți face voi, vă va ieși mai mult sau mai puțin. Pentru decor putem folosi zahăr pudră sau glazură de ciocolată. Pentru glazura de ciocolată am să pun frișca într-un bol mai mare și o încălzim la microunde pentru 1 minut. Adăugăm ciocolata și lăsăm așa pentru 5 minute. Amestecăm cutelul până la omogenizarea completă. Glazura obținută o pun într-un poș care nu este găurit la vârf. Am să-i dau eu o gaură mică, mică, mică. Cu foarfeca tăiem foarte, foarte puțin din vârf. Și ornăm deasupra. Punem la frigider pentru 15-20 de minute ca să se întărească ciocolata. Dragii mei, a sosit momentul mult așteptat de mine, dar cred că și de voi. Să vă spun ce bunătate se ascunde aici. Sunt extraordinar de bune. Nu zici că-s fără gluten. Nu diferă absolut cu nimic față de cele clasice. Sunt genial de bune. Aromate, super, super, super fragede, geniale. E greu să te oprești la unul singur. Atât de aromată este crema. S-au copt frumos cojile, uscate așa bine, însă fragede, împreună cu crema. S-au uscat perfect aluatul la cuptor, s-au copt așa de bine. Te lingi pe degete și pe buze. De bune ce sunt! Dacă veți încerca această rețetă de eclere fără gluten, sunt convinsă că veți rămâne uimiți de cât de faine ies și acestea fără gluten. Este una din rețetele fără gluten care ies atât de bine, încât este foarte greu să-ți dai seama că sunt eclere fără gluten. Sper că am reușit să vă conving că este o rețetă ușoară atunci când ai cu ce să o pregătești și îmi doresc tare mult să o încercați și voi. Mulțumesc celor care ați privit până la sfârșit, sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar dacă v-a plăcut acest video, distribuiți-l tuturor celor care au nevoie de o rețetă bună fără gluten. În descriere aveți un link care vă va duce pe site-ul celor de la Nutrient Solution. Când comandați cu codul ABI cu Y, veți avea o reducere de 15% la produsele Char în perioada 1-24 aprilie. Rețineți, găsiți toate detaliile în descriere. Încă ceva, eclerele fără gluten au alt gust atunci când le pregătești cu plăcere și le savurezi cu cei dragi. Dacă vi se pare prea complicat toți acești pași de parcurs într-o singură zi, puteți face într-o zi crema, într-o zi cojile pentru eclere. În felul acesta veți împărți rețeta în două și vi se va părea mult mai ușoară. Să știți că am filmat această rețetă la finalul unei zile destul de grele pentru noi și n-a fost deloc complicat, deși sunt mai mulți pași de parcurs. Așa că vă îndemn să aveți și voi curaj și să încercați. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere! Hai să vedem cât am reușit să tai. Deloc. Deloc. Exact. De frică să nu tai prea mult, n-am tăiat deloc. Pe bune. Gata. Exact. E prea deloc. Da, mă, un pic mai...
Nu că mi-e frică să nu tai prea mult, că nu vreau să tai foarte mult. Vezi, curge.